Dimineața asta m-am trezit puțin îngândurat. Știam că o să urmeze un consiliu greu pentru faimoși. E posibil, foarte posibil să ajung la duel. N-am fost la niciun duel până acum. Dar este competiția, asta e Survivor. Aveți chef să vorbim pe cum o să fie sau vreți să o țineți pentru voi? Nu, eu sincer încă nu m-am hotărât la Polan. Încă mă gândesc, n-am vorbit nici cu ei ca să vedem care e votul comun. Deci dacă vorbim, putem să vorbim, dar nu știu dacă s-a stabilit ceva. Iată că din nou am luptat la jocul de colan și tot un fost războinic a câștigat colanul. De fiecare dată când se întâmplă lucrul ăsta, apar mici tensiuni, apar discuții, apare o monotonie și o tristețe în tabăra ex-faimoșilor, pentru că știu că ei sunt vizați. Cred că tu o să votezi pe mine sau la comun 90%. Eu o să ajung la duel. Bro, nu știu, n-am vorbit. Cred că o să faceți orice, să votați strategic, să poate să vă răzbunați pentru ultima nu strategie. Nu e neapărat de răzbunare. Cred că o să faceți orice, să ajungeți cât mai departe, cât mai mulți voi din voi și să protejați cuibul, așa cum a făcut și Zani, cu simbolul ăla. Roata se întoarce și viața lor devine mai grea și au făcut viața grea ei cu mâinile lor, nu noi. Pentru că noi am fi fost corecți până la capăt. Cel mai corect mi s-ar părea să fiu eu la votul de cum. Nu știu ce e corect. Nu știu, cum mie nu mi se pare corect, fer să fiu acolo. Adică în momentul de față al competiției nu știu ce mai e corect. Hai, trebuie să vederea că Robert, că Delea, pardon, era cu piciorul și că nu știi cât mai rezista, deși el trăgea cu piciorul ăla și na, a fost la vot. Eu cu Andrei, eu mă așteptam, Andrei poate și el, dar Robert, corectitudine, la Robert n-a fost corectitudine. Când știi că toate șansele sunt ca tu să pleci la duel, să pleci la vot, atunci ridici mâna și spui că eu cred că ar trebui să mă votați pe mine. De ce? Ca să pari victimă? Ca să vadă lumea de acasă cât de asumată ești tu? Nu, luptă până la capăt. Dacă voi erați în locul nostru, făceați exact la fel. Nu. Făceați la fel. Păi, exact, eu nu făceam niciodată chestia. Eu nu făceam niciodată ce a făcut Dan. Atâta timp cât Ștefi a zis corect. Când zici corect, da, mă, Robert da. N-avea ce scoate la 2. Păi și ce contai? De la începutul jocului. Nu, nici dacă eram cu un vot, erau maxim 2. Erau maxim 2 pe care voi considerați corect. Aici, eu cu Andrei. Partea cealaltă. Da, aia era corect. Noi n-am fost în locul încă o dată, repet, ca înainte, Sorin. A fost făcut să am avut de șansă lui Ana. Da, a întrebat. A fost de șansă lui Ana. Da, dar cum se mai corect? Ce? Trebuia să o gândiți până la capăt. Trebuia să o gândiți că poate nu mai votăm. Eu mă da, dar până la urmă a fost în favoarea noastră. A fost orice pentru noi, nu? Și noi o să facem în favoarea și noi o să facem în favoarea noastră, probabil. Și asta spun acum, eu o să fiu la duel, probabil. Nu știu. Adică de aia zic, eu vă înțeleg și trebuie să vă înțelegeți și noi, și voi pe noi. Cred că au încercat să readucă masa transparenței. Dar eu consider că le-am tăiat craca destul de bine. Pentru că dacă mai exista masa transparenței, ne doream și noi să o auzim săptămâna trecută. De 5. Vezi că ea era, că ieri n-a fost cu apă să ceva sau să stai să te uciu. Da. Aici din prima știi, puteai să intri și tu de două, trei. Da, mă, dar eu mă păstrez pentru lucrurile alea. Votează 3 în un lucru este singur și asta că se vede toată lumea. Eu nu înțeleg. Una aruncă Iurea, aruncă Robert. Pot să fac foc într-o oră. Da, vorbesc. Te-ai găsit tu să vorbești de foc. E greu pentru Sorin să ne dea dreptate când e pe partea cealaltă, cu colanul la gât. Sunt de acord? Nu sunt de acord cu nimic decât ce e bine pentru noi. Ce e bine pentru ei nici nu mă interesează. Dacă rămân doi faimoși, îți dai seama că o să fie foarte greu. Șansa să ajungem la finală, cred că unul din noi va ajunge. Dacă e să fie unul. Dacă doi să fie, o să fie greu. Mai mult ca niciodată trebuie atunci să fim și mai uniți noi. Că voi ați fost uniți într-un fel. Noi am fost foarte. Ați fost. La început, da. Chiar când... Hai chiar că... și ciobanul era cu noi și era cu voi. Știi ce zic? Nu, asta... Ce mare. Adică voi aveați unul și la noi în cap, dai seama. Ce mă? Da, dar asta a fost bandiția noastră. A fost, voi erați bandiți înainte să fiți bandiți, știi ce zic? Da. Și noi ne-am pierdut puțin pe la prietenii, pe la... Știi? Uite, de exemplu... Și-a venit cel mai potrivit bandit. Acum ar putea să-mi iau titulatura de cal troian. Ram! Trec în partea aia. Nu mai e nicio șansă acum, că sunteți prea bine. L-am văzut pe Zani tăcut. Eu cred că analiza toate discuțiile care sunt. Am văzut că
Încercarea lui Digi de a ne trage cumva de limbă este în zadar. Zani, în momentul când pierde avantajul, în momentul când nu mai deține puterea, devine cel mai blând mielușel. Stă în banca lui, se clatină așa, se gândește pe gânduri, are o față tristă, cere cumva victimizarea și mila tuturor, ca noi să credem că el nu merită să meargă la vot. Eu am tăcut, eu niciodată nu o să vorbesc când nu am dreptul să vorbesc. Am pierdut Colan, îmi văd de treaba mea. E ca un joc de șah. Voi vorbi când o să mut eu piesă. Încearcă, uite, vezi, la fel cum a fost și cu masa transparenței, au venit la noi să ne spună că iau, că iau o masă. Da. Ei spun că au o masă transparenței și trebuie să vorbim. Am fost în comun, de comun acord. Hai să vorbim la masa transparenței, s-a vorbit, iar după aia a trebuit să vorbească, n-am mai vorbit și acum vrei să vorbim. Hai să discutăm despre vot și consiliu. Păi merit să discutăm după ce s-a întâmplat. Așa eram și acolo, când spuneam... Ziceți-le și voi în față când vin, când erau aici, Robert. Ziceți-le în față, că așa, uite, așa, sincer, îți zic, așa-ți fac. Discuția nu mai are rost. Păi da, tu trebuia să te la letra... Eu am zis ce am zis, dar dacă uite, tu ai avut ideea asta, trebuia să le zici. Păi nu vreau să le zic nimic. Nu merită să le zic. Eu las că discuția n-are rost și nu prea am vrut să mă bag mult în discuții, că tu ai luat Colan, eu chiar am fost paletiv. Tu ai luat Colan, voi v-ați dus pe finală și ai zis totul bine. Am avut o conversație ieri dimineață. Am avut o conversație când Zani s-a simțit puțin, bă, eu lupt pentru echipa asta și poate voi putea să luptați puțin mai mult. Nu că n-am luptat sau că am făcut chestii pe la spate, că n-am făcut. Îi iubesc, dar mă cer cu ei și simt că cei pentru care mă cer cu ei n-au vrut să se certe cu ei, au vrut ba chiar să nu-i supere. Așa am simțit. Doar atât am simțit. Și eram gen, bă, eu mă cer cu tovarășii mei, mie chiar îmi pare rău că mă cer cu ei, că suntem în tabere diferite. Dar n-am zis să vă certați și voi cu ei, dar măcar să spui ferm. Nu tu, Ștefi. Bă, asta e dreptatea noastră, ce voia să-mi... Exact ce a zis Ana, eu poate că puteam să fiu mai vocal, știi? Ce zic, Zane? Poate trebuia să stau să... Nu poate, trebuia să fiu mai vocal, trebuia să zic niște chestii mai concrete, mai negru și alb, nu mai gri. Strategia era așa de riscantă, era așa de grea să accept să văd pe Zane la duel, că... Am zis mai puține cuvinte decât trebuia. Dar eu mi-asum, sunt bărbat, n-am nicio problemă, sunt perfect, nu sunt perfect. Eu văd ce ai făcut, Zani. Eu văd că tu ai luptat, când tu puteai să lupți pentru tine, să iei simbolul pentru tine, să salvezi pe tine, să fii numai pentru tine. Ai făcut-o pentru noi. Înțelegi? Și înțeleg chestia asta și apreciez chestia asta, dar vreau numai să știi că nu există niciun os în corpul meu care vrea să-ți facă rău sau să-ți vorbească pe la spate, niciodată, nu există. Referitor la discuția de ieri, ce ține de mine, și ce s-a întâmplat în trecut, nu știu dacă puteam să fac ceva mai bine, am făcut fix ce am simțit. Dar tu știi că eu sunt acolo cu tine și te susțin și ți-am zis-o de atâtea ori că merit să fii în finală și te văd în finală. Un caracter frumos în viață, o părere dreaptă și un om stabil și asumat, niciodată nu va fi gri, este alb sau negru. Ce înseamnă asta? Se întâmplă un lucru și spui... Sunt de părere că. Ce înseamnă sunt de părere că? Gândesc și simt așa. Recunosc că a fost un mic dubiu când v-am zis treaba aia, că mi-a zis și Ana, clar, v-am zis că am un dubiu. Da. Dar acum sunt convins, cer 100%, vă jur, că a fost doar o neînțelegere și că n-ați știut cum să abordați problema. Da. Nici voi nu știați, bă, o fi bine, n-o fi bine. Da. Sunt convins de asta și că nu e problemă de răutate sau de... Sunt convins că a fost o neînțelegere și vă jur chiar... Îmi pare foarte bine că am avut discuția asta. Dacă era o problemă reală, dai seama că nu treceam nimeni așa ușor peste chestia asta. Viceversa, eram la fel. Și cred că în viața asta, dacă nu comunici și nu spui ce simți, degeaba ai așteptări, că nimeni nu o să poate să intre în capul tău să vadă ce gândești.